Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Eu sunt Darius. Mereu puțin s-a cadat mereu când intru. Și astăzi vreau să am o veste bună. Am găsit netherul normal. Ori dispărut în casă. Și după cum vedeți, am reușit să fac cam atâta. Partea asta, așa. N-am reușit să fac foarte mult, dar m-am străduit. Oaia, tot trebuie să sap după nether. Chiar m-am plictisit, n-am mai știut dacă să ăsta. Și chiar când am vrut să mă las, să nu mai caut, atunci l-am găsit. Miracol. Haideți să vă arăt și vouă. Stați, mi s-a dus sabia. M-am luptat cu un gastof, fain. M-a atacat pe mine nesimțitul ăla de gast. Punem toporul. Asta punem aici, mă. Avem nevoie. Sau astea, nu știu. Punem tot ce nu avem nevoie aici. Și ce vreau să iau? Să-mi fac o sabie. Și gata. Plecăm în N. Nu. Te mor cu prot în flash-urile. Vreau să-mi stric noua sabie. Și am ajuns în End, în Nether. Ce? Și pe aici am săpat. Am săpat peste tot. N-am mai putut de nervi. Doar ca să-l găsesc. Stai. Și am pe unde am săpat. Bine. Pe ăsta n-am. Da, am săpat și pe aici în sus. V-am spus, peste tot a fost nebunie. Am săpat până la bedrock. N-aveți idee ce m-am plictisit. Dar nu se mai putea, n-am avut resurse. Trebuie să fac ceva. Adică aveam nevoie de mult quartz și nu puteam lua. Bine, stați doar puțin. Nu mai știu unde era ăla care l-am găsit. Nu cred că în sus. Pe aici, da, pe aici. Cred, da, pe aici. Așa. Băi, nu pe aici? Nu mai știu, vă spun sincer, n-am mai jucat. L-am găsit, am fost fericit, am luat quartzul. Și atât. N-am mai jucat în rest. Of. Unde? Aici, da, aici. Acolo am spus să știu să mă duc. Mergem cu sabia în mână deoarece aici era să murim deoarece ne ataca gastul ăla tâmpit. Și am ajuns. Nether-ul. N-am coborât încă în el. Am zis că nu cobor. Am luat alea resursele care le-am luat, le-am găsit pe drum. Deci să nu fiu nesimțit să cobor așa, pur și simplu. Glowstone-ul.
Așa. Bine, de unde vin? Și sus-i. Am ceva să pun pe jos. N-am nimic în afară de lemne, dar punem niște lemne. Nu o să mergem chiar foarte departe. Mă luăm cuarță. Așa. Băi. Vreau să mă duc și aici să văd ce e. Și bine că am venit cu arță. Și atât. Pe sus, nu mai are rost să mă duc să nu uit. Și acum hai doar să luăm 11 aici. Peste tot sunt atâția chestii pe unde pot să merg în netherul ăsta. Perfect. Nu vreau să stau pe crouch. Am avut noroc că am găsit foarte repede. Cam, sincer, o oră trebuie să caut să-l găsesc, dar a fost repede. Având în vedere la cât de mare și câte chestii pe aici, a fost chiar repede. Bine, mă, haideți că nu mă abțin. Trebuie să mergem jos să vedem ce e pe acolo. Îmi lua sus sandul. Dar n-avem nevoie deocamdată, îl lăsăm aici. Ne luăm pickaxe-ul. Și minăm.
Nu mă. Clash of Clans, your troops are ready for battle. Bine, ce a? Cu siguranță pigmeni. Asta așa. Nu pot urca. Perfect. Avem și scara. Uai. Avem ceva. Hai să explorăm. Băi. Ce doamne. Altceva care te duce mai jos. Serios. Am venit până aici pentru nimic practic. Da, mă rog, hai să mergem să mai luăm niște quartz. Așa. Băi, noi de unde venim? A, de acolo. Și avem nivelul 44. Este chiar tare. Perfect. Așa. Cât quartz avem? Avem ceva. Și practic n-am minat foarte mult încă. Zombie, mă, pigmen, vrei bătaie? Hai, nu, hai la bătaie. No, bine, luăm și ăsta. Așa, luăm repede. Au.
Mă enervează focul. Băi, cădează încă ăsta. Uitați, bă! Atât. Și punem și aici să nu cădem. Încă suntem așa aproape și n-am luat tot. Suntem la level 45. Ai. Chiar trebuie să strângem pentru văcuțe, să enchantăm ceva. Nu să strângem, să strângem de asta mult. Să strângem lâna, pielea de la văcuțe, să ne facem cărți, din cărți. Să ne putem enchanta practic. Pe scurt. Așa. Avem și glowstone în sus. Nu l-am acum. Sau hai luăm câtva. Și gata, putem merge înapoi jos. Să luăm tot glowstone. Cât avem? Avem ceva. Punem aici o bucată de ud. Mergem să luăm și glowstone-ul ăsta. Nu știu cum se vede de unde am venit. Nu se vede de unde am venit.
Luăm bucată de lemn înapoi. Mai avem nevoie și mergem înapoi în lumea noastră. Mai trebuie să fac niște scări pe aici. Unde trebuie să ajung? Hai că-i fain, am găsit resurse. Chiar foarte multe, aș putea spune. Nu mergem înapoi. Nu pe aici, pe aici. Vom mai avea nevoie de mult. Foarte, foarte mult. Pigman. Mi-a dat sabia lui enchantată? Nu. Am crezut că mi-a dat ceva enchantat. Era prea bine să-mi dea sabia. Nu. Băi, ești prost. Nu cred, mi-a spart nether-ul nesimțitul. Fain-i. Nu ne aruncăm. Nu avem nevoie mult de... Se va putea oare Darius bate numai cu Gravel-ul? Paf. Pa. Și da. Bine, acum haideți mergem înapoi acasă. Băi, sabia. Aici e minunata noastră străcăsuță. Dacă o ținem tot așa fără să luăm pic de falling damage, suntem chiar buni. Mergem tot așa. Și am reușit. Vai că-s morcovi. 4. Stai că avem 2 XP în apă. Noi avem nevoie de XP, îl luăm pe tot. Perfect. Ok. Bateria. Și cam atât tuturor și cu acest episod. Eu sunt Darius și ne vedem data viitoare în un nou episod de Minecraft. Ciao, ciao.